L-am întâlnit pe Mircea Eliade pentru prima dată în 1932 în București, unde tocmai terminasem vagi studii de filozofie. La vremea aceea, el era idolul noii generații. N-a încetat niciodată să mă farmece spectacolul curiozității lui. O curiozitate atât de vastă, atât de neînfrânată, care ar fi morbidă la oricare altul decât el. Eliade nu avea nimic din încăpățânarea sumbră și perversă a maniacului, a obsedatului, care se închide într-un singur domeniu, într-o singură zonă și respinge tot restul ca pe ceva auxiliar și facil. Ai fi zis că stăpânește arta de a amâna la nesfârșit oboseala. Tot ce era negativ, tot ce incita la autodistrugere în planul fizic, cât și în cel spiritual, îi era pe atunci străin. Când a început să țină cursuri la Facultatea de Litere din București, mergeam să-l ascult de câte ori puteam. Fervoarea risipită în articolele lui se regăsea din fericire în aceste prelegeri, cele mai însuflețite, cele mai vibrante din câte am auzit vreodată. Fără notițe, fără nimic, luat de valul unei erudiții lirice, zvârlea cuvinte convulsive și totuși coerente, subliniate de mișcarea crispată a mâinilor. O oră de tensiune, după care, adevărat miracol, nu părea istovit și poate că nici nu era. Într-o viață anterioară trebuie să se fi hrănit numai cu ierburi, deși a putut păstra atâta prospețime și încredere, ca și atâta inocență. Nu puteam să-l iert, că mă simțeam mai bătrân decât el. Îmi amintesc totul. Și nu doar ca un șir de imagini îngălbenite, înghesuite între paginile unei cărți vechi, ci ca o febră ce mă străbate și acum, de parcă aș putea întinde mâna să ating fiecare detaliu. M-am născut la București în anul 1907, într-o familie de ofițeri. Tatăl meu, un moldovean cu spirit sever, alesese să-și schimbe numele din Ieremia în Eliade, poate din admirație pentru acel scriitor care purtase același nume, poate dintr-un orgoliu pe care n-aș fi îndrăznit să îl contest. Avea o bibliotecă impresionantă, toate cărțile așezate frumos în spatele unor geamuri, ca niște prizonieri condamnați la o viață de neatins. Eu, însă, simțeam că îmi vorbeau, că ascundeau taine ce nu puteau fi lăsate să doarmă. Dar tata nu mi îngăduia să citesc romane. Credea că sunt pline de adulteri și minciuni. Încă din primii ani ai copilăriei, am simțit o atracție irezistibilă pentru cunoaștere. La Râmnicu Sărat, unde tata fusese mutat cu garnizoana și locuiserăm pentru o vreme, îmi petreceam zilele printre insecte, cercetându-le ca un alchimist care descoperă viața într-un fir de praf. Am fost un copil tăcut, nu retras, dar adesea prins într-o lume pe care ceilalți nu o vedeau. Am amintiri clare despre copilărie. Revăd imagini de când eram foarte mic, inexplicabil de clare. Îmi amintesc că eram în grădină, alături de fratele meu și de câinele nostru alb, Picu. Ne tăvăleam toți trei în iarbă, sub ochii mamei, care discuta mereu cu câte o vecină. Nu înțelegeam cuvintele lor, dar vocea mamei era cel mai liniștitor sunet din lume. Un fel de cântec pe care doar ea știa să-l cânte și care mi-a rămas, inevitabil, amprentat în minte. O altă amintire, gara. Mulți oameni. Mă aflam acolo, într-o seară, ținând strâns în mână un corn cu lapte. Era mare, prea mare, așa că nu îndrăzneam să-l mușc. Îl priveam, mă felicitam că îl aveam. Până când un băiat, mai mare decât mine, a apărut de nicăieri. Mi l-a smuls din mână și a dispărut. Mi-a zâmbit obraznic înainte să-l înfulece, iar eu am rămas încremenit. Atunci am înțeles că îndrăzneala învinge mereu timiditatea. Odată, tatăl meu a venit acasă cu o guvernantă franțuzoaică. Nu vorbea prea bine română. Fuma neîncetat și mirosea a tutun. Îmi era sete tot timpul, dar nu-mi dădea voie să beau apă după școală. Am căutat în dulap,
și am găsit o sticlă pe care scria acid boric. La văzul acelei sticle în care credeam că este apă, am băut-o pe toată fără să mă gândesc. Nu mi-a fost rău imediat, dar mai târziu, în pat, prefăcându-mă bolnav, am auzit-o pe mama certând-o pe guvernantă. A doua zi, femeia a dispărut. În perioada copilăriei ne-am mutat mult. Am locuit o vreme la Cernavodă, la Tecuci, iar apoi la București. Casa noastră de pe strada Melodiei era întinsă, cu multe camere, coridoare lungi și locuri ascunse. Era un pod, unde mă refugiam ore întregi, căutând cărți pe care tatăl meu nu voia să le citesc. Am găsit acolo un volum de Iorga, pe drumuri depărtate. Am citit până m-au durut ochii. Mai târziu, am înțeles că lumina aceea slabă de sub grinzi îmi forța vederea și că aveam să fiu mereu miop. Când tata a aflat, a încuiat biblioteca, dar era prea târziu. Descoperisem că lumea reală putea fi părăsită, iar cărțile erau portalul, chiar cu prețul sănătății ochilor mei. Școala, pentru mine, a fost un chin și o descoperire în același timp. Eram miop, iar acest defect părea să mă condamne la o izolare și mai mare. Tatăl meu a hotărât că nu trebuie să-mi forțez ochii cu lecturi inutile, așa că mi-a interzis să citesc în afara manualelor. Dar nu puteam trăi astfel. Citeam pe ascuns în grădină, în spatele tufelor, cu inima bătând de frică și de entuziasm. Noaptea, când totul era liniștit, mă strecuram afară, în grădină, și priveam cerul. Încercam să înțeleg ordinea lumii, să descifrez misterele ascunse în stele. Mă întrebam mereu, de ce sunt aici? De ce nu pot fi și altundeva, în același timp? Și mai ales ce înseamnă să existi? Când Marele Război a ajuns la noi, în 1916, am simțit pentru prima oară frica adevărată. Nu frica de tata, nu frica de pedeapsă, ci frica aceea care îți strânge stomacul și te face să te uiți la oameni ca la niște umbre gata să dispară. Erau zile în care străzile orașului erau pustii, iar seara se auzeau clopotele de alarmă. Zepelinul venea din nou. Oamenii fugeau spre pivnițe, iar eu rămâneam lipit de geam, fascinat. Apoi a venit ziua în care tata a trebuit să plece. S-a urcat într-o mașină militară, cu arma la brâu, și ne-a lăsat în urmă. Nu l-am plâns. Nu-mi permiteam luxul lacrimilor. Știam că trebuia să rămânem tari, dar mai ales știam că, de acum înainte, eram doar eu cu mine. În zilele care au urmat, am mers pe străzi. Am urmărit soldații germani cum defilau pe bulevard. Am simțit orașul schimbându-se sub ochii mei. Când am auzit că cineva fusese împușcat aproape de casa noastră, am înțeles că războiul nu era o poveste, nu era o aventură din cărțile mele. Era real și în el nu existau eroi, doar oameni care încercau să supraviețuiască. Într-o noapte, în pod, am aprins o lumânare și am început să scriu. Nu mai era suficient să citesc. Simțeam că trebuie să las urme, să îmi înșir gândurile pe hârtie, să încep să construiesc lumea mea. Dacă realitatea nu voia să-mi ofere un miracol, atunci îl voi crea eu. La început, scrisul era doar o scăpare, o felie de timp în care puteam să respir altfel. Dar curând, am înțeles că devenise un teritoriu în sine, o lume unde războiul, frica, chiar și propria mea copilărie puteau fi remodelate după voința mea. Mă trezeam de vreme, înainte ca orașul să se miște, și urcam în pod. Deschideam caietul cu coperți groase și încercam să prind ceva din nesfârșitele gânduri care mă tulburau. Era o liniște stranie acolo sus. Doar lemnul trosnea, uneori sub greutatea mea. Dar dimineața venea repede și odată cu ea realitatea. Bucureștiul nu mai era orașul pe care îl cunoscusem. Pe străzi, soldații germani patrulau tăcuți, ca niște automate. Piețele erau goale, rafturile magazinelor din ce în ce mai goale. Când mergeam cu mama după pâine, vedeam oamenii stând la cozi nesfârșite, tăcuți, cu privirile fixate în pământ. Nu mai era loc de povești, de râsete, de viața pe care mi-o imaginam că trebuie să existe în afara războiului.
Când tata s-a întors din armată și războiul s-a încheiat, dintr-o familie cu avere, ne-am transformat într-o familie săracă. Pensia lui de capitan nu-i mai ajungea să țină 3 copii la școală și o casă întreagă. A închiriat camerele casei din strada Melodiei, iar noi am locuit în cele 2 mici încăperi de la mansardă. Eram obișnuiți cu situația deja. În timpul războiului, camerele casei fuseseră preluate de nemți, deci nu era nimic nou pentru mine. Adolescentul de 12 ani care eram atunci. Timpul a trecut cu repeziciune și a urmat perioada liceului. Am intrat la Spiru Haret. Biblioteca mi-a devenit refugiu. Acolo, între rafturile prăfuite, unde mirosul cărților vechi mă amețea mai mult decât orice parfum, am înțeles că lectura nu era de ajuns. Trebuia să scriu, să formulez, să provoc. Profesorii mă priveau cu suspiciune. Unii mă admirau, alții mă tolerau, unii chiar mă disprețuiau. Eram prea curios, prea neliniștit. Puneam întrebări pe care nimeni nu le punea. Mă încurcam în filozofie când ceilalți se mulțumeau să memoreze lecțiile. Într-o zi, profesorul de latină m-a surprins citind pe sub bancă. Nu un manual, nu o carte de școală, ci un volum de Schopenhauer. Mi l-a smuls din mână și a făcut un gest de dispreț, de parcă tocmai descoperise un obiect periculos. "Asta nu te va ajuta la examen, Eliade," mi-a spus. Dar eu nu căutam să trec examene. Simțeam că există o ordine ascunsă a lumii, pe care oamenii nu o vedeau. O ghiceam în paginile filozofilor, în tratatele alchimiștilor, în manuscrisele uitate prin biblioteci. Căutam pietre filosofale, formule secrete, revelații. Am început să-mi exersez voința. Îmi impuneam reguli stricte, diete bizare, exerciții de concentrare. Dacă mintea trebuia să fie puternică, atunci trebuia să-mi înfrânez trupul. Mă trezeam la 4 dimineața, mă spălam cu apă rece, îmi notam visele, țineam un jurnal al gândurilor mele. Voiam să fiu lucid, să mă modelez după propria mea voință. Scriam deja în jurnalul meu de ceva vreme. Am început să scriu romanul adolescentului miop. Aveam atacuri de melancolie și simțeam că lamentările mele mă copleșeau. Stările mele interioare erau perfect compatibile cu filosofia pe care urma să o studiez în anii care au venit, dar mă puneau deseori în dificultate în viața de zi cu zi. Mă simțeam nefericit și complet nemulțumit de lume. Așa că am abandonat jurnalul și am continuat să citesc și să-mi scriu propriile opere, adâncindu-mă într-o lume imaginară. În aceeași perioadă, am descoperit cărțile lui Balzac, Voltaire și H.D. Citeam câte o carte de-a lui Balzac pe zi. Atât de mare îmi era fascinația. După ce am terminat tot ce îmi putea oferi biblioteca, am început să recitesc acele cărți care îmi deveniseră favorite. Până spre sfârșitul liceului, deja îmi fuseseră publicate câteva articole în reviste și ziare bucureștene, cum ar fi Cuvântul, Orizontul, Foaia Tinerimii, Universul Literar și Lumea. Și terminasem de scris romanul adolescentului miop. Am intrat apoi la Facultatea de Litere și Filozofie, un loc special creat pentru pasiunile mele, unde simțeam că melancolia mea, lupta mea cu sinele și setea de cunoaștere puteau coexista în armonie. Apoi s-a întâmplat ceva ce mi-a schimbat întreaga viață. Am descoperit filosofia, studiile orientale și istoria religiilor. În scurt timp, am devenit complet și iremediabil captivat de Orientul Antic. Căpătasem acces în Biblioteca Fundațiunii Carol I. Astăzi, Biblioteca Central-Universitară, încă din ultimii ani de liceu. Am început să navighez prin labirintul fascinant al cărților despre piramidele din Egipt, înțelepciunea caldeenilor, științele oculte ale persienilor. Începeam să simt o dorință nestăvilită de a rezolva toate misterele religiilor din toate timpurile. Profesorul Locusteanu mi încuraja aceste porniri și m-a încurajat să învăț ebraica, de care nu am fost atras, dar m-am străduit, citind și exersând câteva ore pe zi. Într-un final am renunțat.
M-am îndreptat înspre sanscrită și alte limbi orientale care îmi păreau mai interesante. Între timp, descoperisem cursurile unui tânăr profesor de logică și metafizică. Un personaj cu totul copleșitor, pasionat, care era capabil să ne conducă cu mintea pe culmile extazului intelectual, numai ca să ne trântească la pământ prin filozofia pe care o preda. Acest profesor era Nae Ionescu. Îi făcea pe toți ceilalți profesori să pară dezamăgitori în ochii studenților, inodori și insipizi, prin cunoașterea pe care ne-o desfășura în fața ochilor, ca un pergament, de unde nu știai niciodată ce ar mai putea apărea. În camera mea de studiu din mansardă adunasem mai mult de 1000 de cărți. În această mică și modestă cameră mai aveam și un insectariu, un ierbariu, o colecție de minerale și câteva bazoreliefuri și copii ale hieroglifelor egiptene pe pereți. În 1927, Nae Ionescu a venit în vizită la mine. Când a intrat, a fost de-a dreptul fascinat. "Ce cameră minunată! Perfectă pentru studiu!" a spus el atunci. Avea dreptate. Era locul ideal pentru acel studiu furios, neîncetat, de care eram îndrăgostit cu patos și din care nu mă puteam opri. Visam să scriu la fel de mult și de coerent precum profesorul Nicolae Iorga, ale cărui lucrări le descoperisem cu mult timp înainte și pe care le devoram cu sete. Nu mergeam la universitate la toate cursurile, studiam în camera mea și participam numai la cele mai interesante lecturi. Eu învățam pentru mine, nu pentru universitate. Cu toate acestea, am trăit experiența studențimii din plin. Colegii mei se adunau deseori în mansarda mea, băieți și fete. Singura sursă de lumină era o lampă slabă, care transforma camera mea într-un loc idilic, plin de mister. Discutam despre cărți, mitologie, subiectele nuvelelor care ne dădeau palpitații. Uneori, aceste întâlniri semănau izbitor de mult cu scene din nuvelele rusești pe care le citeam. În acea cameră, de pe strada Melodiei, l-am cunoscut și pe Emil Cioran. Îmi amintesc ca și cum s-ar fi petrecut ieri. Era o seară rece. Venise cu Noica, pe care îl cunoșteam din liceu. Când l-am văzut prima dată, am fost surprins de privirea lui. Avea acea strălucire febrilă, un amestec de luciditate și disperare, ca și cum întreaga existență i se revelase într-o singură clipă și fusese nevoit să o poarte ca pe un blestem. Părea că nu doar gândea filosofia, ci o trăia cu fiecare fibră a ființei sale. Nu avea acea nevoie de confirmare pe care o vedeam la atâția alți tineri intelectuali. Era deja convins că viața e un eșec sublim și că, oricât am încerca, suntem condamnați la suferință și inutilitate. Ne-am apropiat repede, eu, cu optimismul meu cenzurat de propriile mele îndoieli, el, cu pesimismul său transformat în doctrină. Discutam despre Nietzsche, despre Schopenhauer, despre misticism și destinul culturii române. El își ironiza propria țară cu o vervă nemiloasă. Eu încercam să-i demonstrez că România putea fi mai mult decât o provincie a disperării. Poate că, într-un fel, ne completam unul pe altul. El mă atrăgea în adâncurile scepticismului, iar eu încercam să-l trag spre o viziune mai luminoasă. Anii au trecut și drumurile noastre s-au despărțit, dar nu ne-am pierdut niciodată cu adevărat. Eu am plecat spre India, în căutarea unui alt tip de înțelepciune. El a ajuns la Paris, unde și-a desăvârșit filosofia neantului și a exilului. Îl citeam și îl recunoșteam în fiecare rând. Aceeași furie lucidă, același refuz al iluziei, aceeași eleganță necruțătoare a gândirii. Fiecare tânăr din acel grup s-a transformat mai târziu într-un intelectual cunoscut. Era un grup de genii, dar fiecare în felul său unic. Constantin Noica, spre exemplu, părea un om din altă epocă, un cărturar care pășea printre noi cu o siguranță nobilă, dar lipsită de aroganță. Era atent la orice cuvânt, la orice nuanță, de parcă fiecare idee trebuia să fie cântărită și așezată la locul ei potrivit. Am schimbat câteva fraze despre Kant, despre Goethe,
despre nevoia unui sistem de gândire care să ordoneze haosul culturii românești. Și atunci am înțeles că Noica nu era doar un intelectual, era un constructor, un om care căuta să pună rânduială în gândire, să creeze un fundament stabil pentru noi toți. Eram foarte diferiți. Eu eram fascinat de mister, de sacru, de marile mituri ale umanității, în timp ce el căuta rigoarea, precizia, ordinea lumii ideilor. El spunea că adevărul se găsește în claritate, în limpezimea unei fraze bine articulate, iar eu credeam că adevărul e ascuns în simboluri, în labirintul experienței umane. Și totuși, aceste diferențe ne-au apropiat. Era o bucurie să-l ascult vorbind despre Hegel sau despre Platon, să-i urmăresc raționamentele perfect construite, chiar și atunci când le simțeam străine de propria mea natură. Ani la rând, după ce m-am maturizat, mi-am amintit acele momente în cele mai mici detalii, savurând atmosfera boemă, ca și cum acele momente nu s-ar fi încheiat nicicând. Dormeam între 4 și 5 ore pe noapte. Încercam să devin un supraom. Mă luptam cu somnul într-o încercare de a depăși condiția umană, pentru că mintea mea era trează, iar eu voiam ca și corpul meu să țină pasul cu ea. La începutul anului 1928, am plecat la Roma pentru 3 luni să explorez bibliotecile și să studiez tot ce puteam găsi în materie de filosofie, în special cea indiană, care începuse să-mi acapareze mintea, alchimie, ocultism, orient și religie. Îmi amintesc ca și cum ar fi fost ieri, momentul în care am deschis pentru prima oară istoria filosofiei indiene de Surendranath Dasgupta, cel mai popular istoric al filosofiei indiene. În prefață îi transmitea mulțumiri lui Maharaja, Mahindra Chandra Nandri, din Kasim Bazar, pentru ajutorul primit atunci când a scris cartea. Am notat imediat numele și adresa lui Maharaja de pe acea carte și i-am trimis o scrisoare în limba franceză. I-am spus că pregătesc o lucrare de licență pe tema filosofiei indiene și că aș vrea să merg în India, timp de 2 ani, să lucrez cu Dasgupta. Îi spuneam că sunt dispus să trăiesc modest și îl întrebam dacă era dispus să-mi ofere o bursă de studii odată ajuns în India. Privind înapoi, îmi dau seama că viața mea ar fi fost foarte diferită dacă nu aș fi trimis acea scrisoare. Nu aveam mari speranțe că voi primi un răspuns, așa că am continuat să studiez, iar în iunie m-am întors în România, unde am continuat să studiez și să muncesc la ziarul Cuvântul, alături de neobositul Nae Ionescu. Într-o dimineață de august am primit un plic pe care se observa un timbru indian. L-am deschis cu mâinile tremurânde. Era de la Maharaja. Îmi trimisese o scrisoare în care mă felicita că am decis să studiez filosofia indiană și îmi spunea că îmi poate oferi o bursă de studii de 5 ani, pentru că perioada propusă de mine ar fi fost insuficientă. Mă simțeam ca într-un vis. Am citit și recitit acea scrisoare de 10 de ori. Mă obseda ideea de aventură, dar nu aventură în sensul banal, de călătorii și întâmplări exotice, ci aventura cunoașterii. Îmi imaginam că voi descoperi un secret pierdut, ceva ce oamenii normali nu aveau acces să înțeleagă. Poate că acest secret era ascuns în istoria religiilor, poate în filozofie, poate într-un text sanscrit uitat într-o bibliotecă prăfuită din India. Ajuns în Calcuta, mi s-a părut că lumea întreagă se răsturnase. Străzile fremătau de oameni, mirosurile erau grele și stranii, iar soarele avea o lumină altfel decât cea din Europa, mai crudă, mai directă, ca și cum ar fi vrut să ardă până și umbrele. Orașul nu avea nimic din ordinea severă a marilor capitale europene. Aici, totul părea că se mișcă într-un ritm al lui, unul pe care nu-l puteai controla, ci doar accepta. L-am întâlnit pe profesorul Dasgupta, mentorul meu, un om de o finețe extraordinară, care m-a primit cu o căldură neașteptată. El nu era doar un savant, ci un om care părea că respiră filosofia pe care o predă. M-a introdus în studiul sanscritei, în textele vedice, în mistica hindusă. La început,
Eram copleșit. Vocabularul era imposibil, structura textelor mi se părea inuman de complicată. Dar treptat, cu răbdare, cu o voință pe care o impusesem asupra mea, încă din adolescență, am început să înțeleg. Când mi s-a oferit ocazia să locuiesc într-un ashram, să trăiesc printre înțelepții hinduși, am acceptat fără ezitare. Acolo, într-o cameră mică, cu o rogojină pe podea și câteva cărți vechi pe rafturi, am început să descoper India în adevăratul sens al cuvântului. Zilele mele erau simple. Studiam, meditam, discutam ore întregi cu cei care trăiau acolo, încercând să le pătrund logica și felul de a vedea lumea. Cel mai greu mi-a fost să învăț să accept tăcerea. În Europa, fusesem obișnuit să caut răspunsuri în cuvinte, în argumente, în raționamente. Aici, mulți dintre interlocutorii mei îmi răspundeau printr-o tăcere calmă, ca și cum răspunsul ar fi fost deja în mine, dar nu eram pregătit să-l văd. Era frustrant la început, dar apoi am înțeles. Cunoașterea adevărată nu vine din cuvinte, vine din ceea ce rămâne când cuvintele dispar. Într-o noapte, în ashram, am simțit pentru prima dată că înțeleg ceva din acel mister pe care îl căutasem toată viața. Stăteam sub un copac, ascultând vântul mișcând frunzele, și am simțit o liniște profundă, o siguranță pe care nu o mai cunoscusem până atunci. Nu era o revelație, nu era un adevăr absolut care mi se dezvăluia dintr-o dată. Era mai degrabă sentimentul că mă aflam pe un drum corect, că în sfârșit eram unde trebuia să fiu. Dar India nu era doar misticism și filozofie. India era și febră, era și căldură sufocantă, era și haos. Am trecut prin boli, prin momente de singurătate atroce, prin episoade de îndoială, cum nu mai avusesem niciodată. Uneori mă întrebam dacă nu eram doar un alt european care încerca să găsească un sens acolo unde nu era nimic de găsit. Alteori simțeam că tot ce trăisem înainte fusese doar o pregătire pentru acest moment. Zilele în India au devenit un amestec de revelație și epuizare. Mă trezeam, înainte de răsărit, spălându-mi fața în apa rece dintr-un ibric de alamă, încercând să prind liniștea dimineții. Soarele arunca umbre lungi peste grădina ashramului, iar aerul mirosea a praf și iasomie. Încă nu mă obișnuisem cu ritmul de aici. Tot ce învățasem în Europa despre disciplină, despre logică, despre metodă, părea să nu aibă nicio greutate aici, unde timpul curgea altfel. Profesorul Dasgupta mă privea cu un zâmbet abia schițat, ori de câte ori mă încruntam, chinuit de un pasaj din Upanishade pe care nu reușeam să-l înțeleg. Eliade, ai impresia că poți prinde un pește cu un pumn încleștat? Mă întreba el. Și eu rămâneam tăcut, pentru că știam că răspunsul era în mine, dar încă nu-l puteam formula. Așa era India. Nu-ți dădea răspunsuri clare, îți fura certitudinile și le înlocuia cu întrebări mai adânci. În ashram, printre brahmani și sadhus, am experimentat o viață pe care nu mi-aș fi imaginat-o niciodată în București. Posturile lungi îmi curățau trupul, dar îmi ardeau și nervii. Meditațiile îmi epuizau mintea, iar când mă trezeam, aveam impresia că mă întorc dintr-o altă dimensiune. Am stat nopți întregi, încercând să înțeleg ce înseamnă tăcerea, ce înseamnă să renunț la sine, la ego, la gânduri. Dar cu cât încercam mai mult să înving tăcerea, cu atât ea devenea mai asurzitoare. Am fost aproape de a renunța. Într-o zi, după ore de meditație eșuată, m-am prăbușit în camera mea, exasperat. Am luat un creion și am început să scriu. Nu știam ce scriu, nu aveam un plan. Dar cuvintele curgeau, se revărsau pe hârtie ca o eliberare. Am scris despre primele mele zile în India, despre profesorul Dasgupta, despre senzația de a mă simți străin și totuși legat de locul acesta. Atunci am înțeles că aceasta era adevărata mea cale. Nu eram făcut pentru tăcere. Eram făcut pentru a traduce lumea în cuvinte, pentru a lua haosul din mine și din jurul meu și a-l transforma în poveste. Am călătorit. Am plecat spre Himalaya. Am locuit într-o colibă de bambus.
Am întâlnit pusnici care trăiau în izolare de ani de zile. Am vorbit cu călugări budiști, cu înțelepți, care mă priveau ca și cum vedeau prin mine, ca și cum știau deja ce căutam. Dar nu eram pregătit să o recunosc. Dar India nu era doar mistică. Era și durere, era și boală, era și febră care mă țintuia la pat zile întregi. Într-un sat din sud, aproape că am murit. Aveam malarie, trupul îmi ardea, iar într-o colibă sărăcăcioasă, printre oameni care îmi ofereau tot ce aveau, am înțeles un adevăr crud. Toată cunoașterea din lume nu valorează nimic în fața propriei fragilități. Când m-am întors la Calcuta, eram schimbat. Nu mai eram tânărul din București care venise să descopere tainele Orientului. Eram cineva care înțelesese că nicio călătorie nu îți oferă ceea ce cauți. Ea doar îți arată că întrebările erau deja în tine dintotdeauna. Explorarea Indiei a fost o experiență unică, dar scopul meu era altul. Învățam limba sanscrită sub îndrumarea profesorului Dasgupta și studiam filosofia yoga. Eram cazat într-o cameră privată a unei case și mergeam de 2 ori pe săptămână la Dasgupta. Într-o zi, i-am cunoscut familia, pe cele 2 fiice, Maitreyi și Chabu, și pe fiul lui, care avea la acea vreme numai 5-6 ani și cu care mă străduiam să vorbesc bengaleză. Când am văzut-o pentru prima dată pe Maitreyi, fata de 16 ani care era atunci, nu m-a impresionat în niciun fel. Avea ochii prea mari și prea negri, buzele cărnoase și răsfrânte, culoarea pielii mată, brună, ca de lut și ceară. Nu i-am dat prea mare atenție. Până la începutul anului 1930, Calcuta devenise un loc periculos. Oamenii erau furioși. Avea loc o revoluție în toată regula, iar mai târziu, după arestarea lui Mahatma Gandhi, au avut loc revolte, Universitatea din Calcuta s-a închis, iar când indienii mă vedeau pe stradă, pe mine, singurul alb dintre ei toți, mă strigau Maimuța albă. Dasgupta și-a dat seama că drumul de la cazarea mea până la el acasă era prea periculos. A insistat să mă mut împreună cu familia lui. Colaboram la diferite lucrări, iar adopția mea temporară ne făcea munca mai ușoară. Am acceptat bucuros. Pe Maitreyi o văzusem de multe ori înainte de a-i înțelege prezența. Se strecura prin casă cu o grație pe care doar ochii antrenați ai unui străin o puteau percepe. În acel haos al mirosurilor de santal și ceai, în lumea disciplinată a casei profesorului Dasgupta, unde cărțile păreau mai vii decât oamenii, Maitreyi era o pată de lumină. Își purta sariul cu nonșalanță, ca și cum ar fi făcut parte din ea însăși, dintr-o esență pe care nu o puteam cuprinde. Prima dată când am schimbat mai mult decât un salut formal, era într-un amurg dens, greu, cu cerul încins de apus. Mă prinsese într-un colț al bibliotecii, printre manuscrise sanscrite și volume prăfuite de filozofie hindusă. Am ridicat privirea din carte și am descoperit-o lângă mine, studiindu-mă cu acea curiozitate pe care doar indienii reușesc să o facă să pară firească, fără vreo urmă de indiscreție. "Ce citești?" a întrebat ea, cu un accent abia perceptibil. "Upanishadele," am răspuns. A zâmbit. Nu era un zâmbet simplu, era o ușoară ironie, o confirmare că nu eram decât un străin rătăcit printre cuvinte vechi, neavând cheia reală a înțelegerii lor. "Înțelegi ceva?" Era prima provocare. Mă testase. Am ridicat din numeri, fără să-i ofer satisfacția unei mărturisiri complete. "Încerc." A râs. Un râs scurt, ca un clinche de brățări. Și s-a așezat pe podea, în stil indian, lăsându-mă să-i observ ochii, un întuneric moale, fără margini. Am simțit pentru prima dată că mă aflam în pericol. Lucram la o nuvelă când Dasgupta a rugat-o pe Maitreyi să mă ajute. Ea îmi corecta greșelile în bengaleză, iar eu o învățam franceză. Petreceam majoritatea timpului în biblioteca și am devenit prieteni foarte repede. Am tradus împreună câteva poezii de Tagore pe care ea îl venera. Ne-am apropiat din ce în ce mai mult și, fără să-mi dau seama, m-am îndrăgostit iremediabil.
Abia după multe zile petrecute împreună, văzându-mi puterea de muncă și dorința de cunoaștere, s-a uitat la mine ca la egalul ei. Odată, în timp ce sortam fișele de termeni tehnici ai cărții Istoria filosofiei indiene, mâinile noastre s-au întâlnit deasupra cutiei și nu le-am mai putut descleșta. În ciuda diferențelor dintre culturile noastre, a tuturor ezitărilor și rezistențelor, cu toate neîndemânările sau îndrăznelile nesocotite, dragostea dintre mine și Maitreyi a crescut. Trăiam un lung și terifiant vis de noapte de vară. Nu a fost o iubire rapidă, nu una pasională, cum aveam să scriu mai târziu, poate din dorința de a dramatiza, ceea ce în acel moment era mai mult o hipnoză. Nu puteam înțelege de ce mă atrăgea, pentru că nu semăna cu femeile pe care le cunoscusem, pentru că avea o inteligență ascuțită și inocență în același timp, pentru că îmi vorbise de Tagore înainte să o întreb, pentru că mă privea ca și cum ar fi știut ce gândeam înainte să rostesc vreun cuvânt. Serile erau singurele momente în care puteam vorbi, fără ca Dasgupta să ne întrerupă. Ea vorbea despre natură, despre zei, despre visuri, iar eu încercam să pătrund în acea lume cu logică occidentală, incapabil să accept că lucrurile pot exista și dincolo de rațiune. Într-o seară, pe terasa casei, s-a apropiat atât de mult încât am putut simți parfumul ei, un amestec de trandafiri și lemn de santal. Crezi în reîncarnare? Am râs, dar întrebarea m-a prins nepregătit. Nu, am spus. Atunci ai pierdut deja o parte din ceea ce există. Și m-a lăsat acolo, cu tăcerea, cu gândurile mele. În zilele următoare, prezența ei a devenit mai insistentă, mai puțin întâmplătoare. Maitreyi îmi aducea cărți. Îmi povestea despre miturile Indiei. Mă provoca să văd lumea altfel. Îmi vorbea despre stele și despre sufletele oamenilor, despre viața care se prelungește dincolo de existența noastră. Într-o noapte, în grădină, a luat o floare de iasomie și a apropiat-o de obrazul meu. Vezi, aroma aceasta nu moare niciodată. Rămâne în memorie, în aer, în noi. Așa este și dragostea. Am rămas fără răspuns. Era prea devreme pentru a înțelege tot ceea ce spunea, dar simțeam că mă transform, că lumea mea veche se dizolva încet în cea pe care mi-o oferea ea. Nu aveam să înțeleg cât de aproape eram de sfârșit, decât atunci când a venit profesorul. Fără explicații, fără reproșuri, doar verdictul rece, clar. Trebuia să plec. Familia ei aflase despre scurta noastră idilă, despre pasiunea noastră și chiar despre planurile de căsătorie. Atunci ceva în mine s-a rupt. Știam că nu o să o mai văd. O slujnică mi-a adus un bilet. Nu înțelegi încă, dar trebuie să pleci. Într-o zi vei scrie despre asta și atunci poate că voi exista pentru tine, așa cum nu am putut să exist acum. Nu am luat nimic cu mine, doar o durere pe care aveam să o ascund ani întregi sub pretextul filozofiei, al studiului, al aventurii. Fusese planificat să fiu mutat la o altă familie și să-mi continui studiile, însă o veste din România de la tata m-a forțat să mă întorc cu totul în țară. În noaptea plecării, mi s-a părut că o văd, departe, în umbra pridvorului, un contur de lumină în sariul ei alb. Sau poate că era doar India care își închidea ușile în fața mea. Ani mai târziu, aveam să mă întorc la acele amintiri și să le aștern pe hârtie, încercând să recreez ceea ce fusese pierdut. Dar realitatea se împletea cu fantezia, iar Maitreyi devenise deja un mit. Dar știam că, pentru mine, această călătorie nu se încheiase. India nu pleca din mine. India avea să mă urmeze toată viața. Și, cu acea certitudine, am urcat în trenul care mă ducea spre port, spre vapor, spre casă. Ninsese în București. Zăpada se așezase pe casele pe care le știam din copilărie, dar nimic nu mai era la fel. M-am trezit în mansardă, în camera în care îmi petrecusem adolescența, iar cărțile mele erau tot acolo, așezate exact cum le lăsasem. Dar aerul era altul,
Străzile păreau străine și mă simțeam ca un actor care s-a întors pe scenă, doar că piesa se juca acum într-o limbă necunoscută. De luni întregi mă hrănisem cu gândul întoarcerii, cu imaginea revederii celor dragi. Dar când am ajuns acasă am simțit că nu am ajuns de fapt nicăieri. De parcă aș mai fi avut drum de parcurs. De parcă India încă mă ținea captiv în visul ei. În dimineața aceea am mers la redacția Cuvântul, la pasajul Imobiliara, astăzi pasajul Victoria. Nae Ionescu m-a privit îndelung, zâmbind într-un fel pe care nu-l înțelegeam. "E bine că te-ai întors," mi-a spus. Și am simțit în glasul lui o oboseală ascunsă, o ironie de care nu eram sigur. Lumea se schimbase. Cuvântul devenise, într-un fel, un ziar semi-oficial al regimului Carol al II-lea, iar Nae nu mai era figura de necontestat de altădată. În cercurile palatului, influența lui era în declin. Zvonurile despre discreditarea sa începuseră să circule. Puțin mai târziu, au intrat în redacție Racoveanu, Mihail Sebastian și Ion Călugăru. Nu îi cunoscusem personal până atunci, dar le știam scrierile. Racoveanu râdea tare, un râs sincer și zgomotos. Călugăru, cu trăsături tăioase, fuma nervos, iar Mihail Sebastian nu era deloc așa cum mi-l imaginasem. Crezusem că va fi mai arogant, mai distant, dar era doar tăcut, discret, ca și cum existența lui s-ar fi construit pe un echilibru fragil. În zilele ce au urmat, am început să îmi reiau viața în București. Revederea prietenilor fusese caldă, dar mă simțeam de parcă veneam dintr-o altă epocă. Încercam să le povestesc despre Calcuta, despre tăcerea templelor, despre mirosul de santal și ceremoniile ascunse ale brahmanilor, dar cuvintele mi se păreau inutile. Ei mă ascultau cu interes, dar privirile lor îmi spuneau că India era pentru ei doar un loc exotic, un decor îndepărtat dintr-un roman de aventuri. M-am reîntors la universitate, unde am fost întâmpinat cu un amestec de curiozitate și scepticism. Profesorii mă priveau ca pe un student promițător care se pierduse într-o iluzie orientală. Unii dintre ei m-au întrebat dacă mă întorsesem definitiv sau dacă aveam de gând să fug din nou spre alte lumi neînțelese. Le-am răspuns că mă întorsesem, dar chiar și în timp ce spuneam acele cuvinte, știam că nu aparțineam pe deplin acestui loc. Într-o seară, am urcat în mansardă și am început să scriu. Era singura cale prin care puteam ordona gândurile, prin care puteam încerca să aduc India mai aproape de mine. Am scris fără oprire despre nopțile din Himalaya, despre întâlnirile cu yoginii, despre căldura asfixiantă din Calcuta. În acel moment am înțeles, chiar dacă mă întorsesem în România, o parte din mine va rămâne pentru totdeauna acolo, pe malurile Gangelui. Diminețile în București aveau acum un alt ritm. Mă trezeam de vreme, dar nu mai aveam nerăbdarea de altă dată, când zilele mi se păreau prea scurte pentru tot ce voiam să învăț, să citesc, să scriu. În schimb, priveam îndelung prin fereastra îngustă a mansardei, urmărind zăpada cum se topea încet, transformându-se în mici râuri murdare ce se strecurau pe străzi. Ziua, asistam la cursurile lui Nae Ionescu, încercând să înțeleg cum putea să domine o încăpere doar ridicând ușor sprânceana. Noaptea, mă închideam în mansardă și scriam. Paginile se adunau, se suprapuneau. Uneori mă uitam la ele și nu mai știam ce e realitate și ce e ficțiune. Îmi amintesc cum Rebreanu mi-a spus, privind peste umăr un fragment din Întoarcerea din Rai: "E bine, dar te grăbești. Dacă ai rescrie totul de 3 ori, ai scrie o capodoperă." Știam că avea dreptate, dar ceva din mine refuza această disciplină lentă. Scriam ca și cum aș fi fost urmărit. În lunile ce au urmat, am început să fiu tot mai implicat în viața culturală a Bucureștiului. Articolele mele stârneau reacții diverse, iar uneori mă trezeam prins în polemici aprinse. O nouă generație de gânditori și scriitori își făcea loc, iar eu mă regăseam în mijlocul acestei efervescențe intelectuale.
Cu toate acestea, mă simțeam în continuare rupt între două lumi. Între timp, relațiile mele cu Nae Ionescu se adânceau. Conversațiile noastre deveniseră mai intense, mai tăioase. Vorbeam despre destinul României, despre rostul generației noastre, despre idei care ar fi părut radicale celor din afară. Nae mă provoca, mă împingea să gândesc dincolo de limitele mele, iar eu acceptam această provocare cu o sete pe care nu o mai cunoscusem. Însă, vremurile se schimbau cu o viteză pe care nu o puteam controla. În cercurile politice, tensiunile deveneau din ce în ce mai evidente, iar influența ideologiilor extreme începea să se simtă în toate domeniile. Uneori, mă întrebam dacă aveam să mă regăsesc vreodată pe deplin în această societate care părea prinsă într-un vârtej de contradicții. Câteodată mă întrebam dacă nu era o goană fără sens. Cercul Criterion, întâlnirile cu Vulcănescu, cu Petru Comarnescu, seratele literare de la Capșa, toate acestea îmi hrăneau o nevoie adâncă de dialog, dar nu mi ofereau liniștea pe care o căutam. Politica începea să se infiltreze în tot și în toate. Printre prietenii cu care mă întâlneam în fiecare duminică, Mihail Sebastian, Gheorghe Racoveanu, soții Polihroniade, Vulcănescu și mulți alții. În casa Floricăi Capsali și a lui Mac Constantinescu se afla și o femeie mică, blondă, mereu zâmbitoare, discretă pe nume Nina Mareș. Locuia într-una dintre odăile acestei case și, deși avea o viață grea, nu se plângea niciodată. Îl ajuta pe Mihail Sebastian cu manuscrisele nuvelelor lui, aproape imposibil de descifrat de oricine altcineva. După o vreme am rugat-o să mă ajute și pe mine cu dactilografierea. Nu ne-am apropiat imediat. La acel moment, aveam deja o legătură cu Sorana Țopa, o femeie de o inteligență aparte, dar care mă sufoca prin nevoia ei de atenție și profunzime. Spre sfârșitul anului 1932, în a treia zi de Crăciun, la o altă întâlnire între prieteni, i-am observat Ninei mâinile mici și delicate, cu degete subțiri, ca ale unui copil, și fără să-mi dau seama ce fac, i le-am luat în ale mele. Ea zâmbea încurcată. Știa despre Sorana și problemele noastre. Mă consola și ne amuzam împreună. Restul prietenilor ne priveau curioși. Când s-a lăsat seara, am condus-o acasă și am sărutat-o. A doua zi am revăzut-o, cu toate că îmi propusesem să nu ne mai vedem. Am cinat, am fost la un cinematograf și am petrecut noaptea împreună. Nina nu îmi arăta afecțiune vădită, dar am continuat să ne întâlnim. Știam că trebuia să-i mărturisesc adevărul Soranei, cu toate că ajunsesem să țin la ea cu adevărat, în ciuda prezenței ei obositoare. Sentimentul de vinovăție pe care mi-l cauza minciuna mă mânca pe dinăuntru, dar pentru o vreme nu am făcut nimic. Într-un final, mi-am luat inima în dinți. I-am spus Soranei că legătura noastră nu poate continua, că nu suntem fericiți împreună. Nu eram un Don Juan. Nu știam să împachetez vorbele frumos, iar imaginația mea funcționa numai atunci când scriam cărți, nu și în dragoste. Cât de mult sufeream din cauza situației pe care mi-o creasem singur. Sorana nu a acceptat. Suferea prea mult la simplul gând al pierderii mele. Eu nu am avut puterea să insist, așa că relația noastră a mai continuat o vreme. Între timp, m-am concentrat pe terminarea tezei de doctorat. Am publicat Maitreyi, care a avut un succes orbitor, și am început să scriu următorul roman, Întoarcerea din Rai. Făceam și traduceri. Țineam strâns legătura cu Nae Ionescu și cu toți cei din redacție. Scriam la cuvântul și studiam în continuu. Pe deasupra, fusesem numit conferențiar și țineam un curs la universitate. Însă decizia mea nu mai putea fi amânată. Aveam o viață amoroasă dublă. Am decis să o rup cu Sorana, iar Nina a rămas în viața mea. I-am propus să locuim împreună. Pe cât de fericită a fost, în câteva minute, chipul ei s-a întristat. Trebuie să-ți mărturisesc un secret, mi-a spus. Nu mai am mult de trăit. Știu că o să mor tânără. Nina era foarte bolnavă. Avea cancer, dar nu îmi spusese atunci.
Nu mi-am schimbat decizia. Am decis să rămân alături de ea și urma să ne căsătorim. Însă Nina mea, cea cu degetele subțiri și delicate, era o simplă angajată la societatea de telefoane, săracă, avea un copil și divorțase de un ofițer care îi frânsese inima cu puțin timp în urmă. În ochii familiei mele, nu exista o partidă mai nepotrivită decât ea. Ar fi sperat să rămân cu Sorana, o femeie care s-ar fi încadrat mult mai bine în mediul intelectual în care ajunsesem. Am făcut nunta în 1933, în ciuda suferinței familiei mele. Fratele meu, Nicu, luase tot o fată săracă, iar familia mea ar fi sperat să ajut situația, căsătorindu-mă cu cineva cu o poziție socială satisfăcătoare. Am suferit teribil, dar nimic nu mă putea împiedica să mă țin de promisiune. Venise timpul să plec din mansarda boemă a casei părintești, în care citisem atâtea mii de nopți la lumina unei lămpi slabe, în care petrecusem atâtea momente prețioase cu prietenii și colegii de liceu, în care visasem să devin un supraom și în care așteptasem cu atâta nerăbdare scrisoarea din India. Când au venit căruțașii să-mi ia cele aproximativ 5.000 de volume pe care le aveam acolo și să le transporte în noul apartament, m-am simțit de parcă aș fi asistat la propria mea înmormântare. Nici măcar n-am fost în stare să privesc înapoi și să-mi iau rămas bun. Până și prietenii mei erau sceptici. Câțiva au încercat să mă convingă să-mi schimb hotărârea. Se temeau că mă lansasem într-o viață burgheză periculoasă pentru că închiriasem un apartament mare pe bulevardul din Nicu Golescu. O ajutam pe Nina și aveam numeroase datorii. Ei se temeau, de fapt, că voi renunța la scris și la principiile mele, angrenându-mă în munci mediocre ca să pot supraviețui. Noua noastră locuință din bulevardul Golescu, destul de aproape de Gara de Nord, se afla la etajul al 3-lea, într-o clădire care fusese construită chiar în acel an. Avea o sufragerie uriașă, 2 odăi de dormit, încă o cameră cu ferestre aproape cât întregul perete, în care am amenajat biroul și bibliotecile mai târziu. Inițial, miile de volume pe care le adusesem de acasă au fost așezate pur și simplu pe podea și au stat acolo până când am primit noul mobilier. Singurul lucru util pe care l-am avut la început a fost o masă de bucătărie împrumutată de proprietarul clădirii, care locuia la parter. Acolo studiam și scriam. La numai câteva luni de la nunta noastră, temerile tuturor au început să se risipească. Vedeau că rămăsesem același, că nu renunțasem la nimic din obiceiurile mele, la ritmul meu de lucru, la plăcerea discuțiilor nocturne despre filozofie, literatură și viitor. Pe de altă parte, o descopereau pe Nina. La început poate că îi intrigase, dar cu timpul au ajuns să fie cuceriți de ea. Nina nu era doar prezența blândă și discretă alături de mine, ci o prietenă de o inteligență ascuțită, cu o sinceritate care dezarma și care, în cele din urmă, îi sedusese pe toți. Observam cum treptat începeau să creadă că, datorită devotamentului ei, devenisem, într-un fel, invulnerabil. Nu le mai era teamă pentru mine. Orice s-ar fi întâmplat, oricâte capcane mi-ar fi întins viața, erau sigur că Nina va găsi o cale, că va ști să mă apere de înfrângere. După câțiva ani, în ochii lor, Nina depășise condiția unei simple soții. Devenise o prezență legendară, inseparabilă de destinul meu. Nu doar iubirea ei, ci și energia tăcută, voința neobosită și umorul fin cu care reușea să ascundă totul, făceau din ea o prezență aproape mitică. Îmi amintesc o seară, pe la 1934 sau 1935, când l-am întrebat pe Camil Petrescu de ce nu se căsătorise niciodată. Mi-a răspuns, zâmbind ironic, că pur și simplu nu avusese norocul să întâlnească o Nina Mareș. Îl impresionase faptul că, deși Nina trăia exclusiv pentru mine, nimeni nu putea observa asta la prima vedere. A fost nevoie de timp, pentru ca și el să înțeleagă cât de complet se identificase ea cu mine, fără să își piardă propria esență. Camil
mereu tulburat de ideea iubirii, mi-a mărturisit că pe el l-ar fi stânjenit o dragoste prea evidentă, dar că totuși nu s-ar fi putut căsători decât cu o femeie care ar fi fost, într-un fel, reflexia gândurilor și visurilor lui. Astfel, fără să-și propună, Nina devenise pentru cei din jurul meu un reper, o prezență de care toți ajunseseră să depindă într-un fel sau altul. Iar eu, deși mă prefăceam că nu observ, știam că fără ea, fără umbra ei delicată, viața mea ar fi fost mult mai fragilă. Anii petrecuți împreună au fost ani de speranță, dar și de suferință. Nu eram niciodată prezent cu adevărat, nici măcar atunci când încercam să fiu. Mintea mea era prinsă în paginile manuscriselor, în visele mele despre lumi dispărute, în căutarea a ceva ce nu avea formă. Nina îmi înțelegea tăcerile, poate prea bine. Era acolo când plecam și tot acolo când mă întorceam. Uneori mă întrebam ce vedea ea în mine, dacă mă vedea pe mine cel adevărat, sau doar o iluzie a unui bărbat care, în adâncul său, aparținea mai mult miturilor decât realității. Nina a fost o soție perfectă. Uneori ajungeam acasă cu prieteni sau colegi pe care îi invitasem la masă și uitam să-i telefonez, să o anunț. Alteori o anunțam că aduceam 10-15 prieteni acasă. Niciodată soția mea nu s-a împotrivit și nu mi-a reproșat nimic. Se adapta ușor, în ciuda vieții mele fanteziste, dezordonate, în care scriam nopțile până în zori și dormind diminețile. Aveam somnul sensibil, deci, atunci când dormeam, avea grijă să nu se audă absolut niciun sunet în casă. De multe ori s-a întâmplat să primesc scrisori de la admiratoare de la universitate sau din alte părți. Alteori, aceste femei telefonau acasă. Nina era plină de umor. Mă anunța cu veșnica întrebare: "Te caută o admiratoare. Vrei să vorbești acum sau să-i spun să revină într-o oră, după ce-ți termine articolul?" Spunea că este fericită lângă mine. Dar timpul nu iartă. În 1944 ne aflam la Lisabona. În exil, un exil dureros despre care am să vorbesc mai târziu. Boala ei s-a agravat rapid, ca o umbră care crește pe nesimțite. La început, am refuzat să cred, m-am agățat de speranța că va fi bine, că va trece. Doctorul care a examinat-o ne-a sfătuit să o internăm într-un sanatoriu lângă Lisabona. Am dus-o acolo. A fost o ședere de 2 luni, timp în care analizele ei ieșeau din ce în ce mai prost. În curând, o mai țineau în viață numai transfuziile de sânge, iar doctorii erau surprinși de rezistența ei. Apoi am înțeles că nimic nu mai putea fi schimbat. În același an, pe 20 noiembrie dimineața, Nina s-a stins. Când am pierdut-o, am simțit că o parte din mine se rupsese. Niciun cuvânt, nici o filozofie nu putea umple acel gol. Scrisul nu mai era refugiu, iar exilul ce avea să vină nu a fost doar unul geografic, ci unul al sufletului. Nu mai puteam citi altceva în afară de Biblie și câțiva autori care mă consolau prin scrierile lor. Nu mai puteam scrie nimic în afară de propriul jurnal. Insomniile din tinerețe s-au reîntors, iar liniștea îmi părăsise trupul și mintea. Aveam 37 de ani și eram văduv. Uneori, în serile tăcute, îmi aminteam privirea ei, o privire care spunea totul și care poate m-a iertat mai mult decât am fost eu capabil să mă iert pe mine însumi. Îl văd și acum pe Nae Ionescu, fermecătorul profesor pentru cursurile căruia se băteau studenții, sprijinit de catedră, fumând. Vocea lui tăioasă, ochii aceia care străpungeau mintea auditoriului, ca și cum ar fi vrut să-ți întoarcă sufletul pe dos, să-l scuture de convenții și de minciunile lumii. "Gândirea domnilor nu e pentru oameni slabi," spunea el, și unii râdeau, alții se temeau. Eu însă mă cutremuram. Când am început să scriu la cuvântul, alături de el, trăiam o epocă în care politica își întindea ghearele peste tot, când oamenii își alegeau taberele și, dacă nu alegeai, erai înghițit. Nae Ionescu era deja mai mult decât un profesor.
Era o voce, un oracol. Influența lui asupra mișcării legionare devenise notorie, deși el, ca întotdeauna, părea mai degrabă să joace un joc al minții, decât să creadă cu adevărat în cineva sau ceva. Jongla, schimba taberele, se aventurase în diferite relații amoroase, de dragul puterii, și își abandonase familia pentru a trăi o viață mai măreață. Dar fascinația lui pentru destin și sacrificiu, pentru acel amestec de creștinism și revoluție, îi adusese o audiență care devenise periculoasă. În 1938 am fost amândoi închiși, sub regimul lui Carol al II-lea. Mă arestaseră pentru articolele mele, pentru legăturile mele cu Nae, pentru apropierea mea de cercurile considerate subversive. Se spunea că eram un intelectual periculos, că influențam tineretul, că răspândeam idei incompatibile cu regimul. M-au dus la prefectura poliției, unde am fost interogat ore întregi. Apoi, fără prea multe explicații, am fost trimis la Miercurea Ciuc, alături de legionari. Nae Ionescu era deja închis aici, însă era altfel tratat. Îl respectau, îl ascultau, ba chiar îl venerau. Eu priveam cu uimire cum oamenii aceia, unii brutali, alții mistici, îl priveau ca pe un profet. Pe mine mă bătuseră când am ajuns, pe el l-au lăsat în pace. M-a chemat într-o seară și mi-a spus: "Ai să vezi, Mircea, puterea nu stă niciodată în brațe, ci în minte. Adevărații lideri nu au nevoie să ridice mâna, ci doar să vorbească." În închisoare, vremea trecea încet. Citeam. Încercam să scriu, dar nimic nu prindea contur. Nae părea că nu simte izolarea din închisoare, că pentru el zidurile erau doar un concept filosofic. Discutam mult, în nopțile tăcute, despre istorie, despre marile figuri ale culturii, despre destin. Îmi spunea că omul este chemat să-și împlinească un rol, iar dacă se împotrivește, istoria îl strivește. După eliberare, drumurile noastre s-au despărțit treptat, fără vreun conflict, dar cu o tăcere grea între noi. Eu plecam spre diplomație, spre un exil lent, forțat, căci în România acelor timpuri, oamenii ca mine nu mai aveau loc, iar el rămânea aici, tot mai izolat, tot mai vânat de toți, Carol, legionarii, apoi Antonescu. Era prins într-o cursă, iar eu, de departe, mă simțeam neputincios. Când am aflat de moartea lui, în martie 1940, am rămas nemișcat. Oficial s-a spus că a fost din pricina inimii, dar toți cei care l-au cunoscut știau că fusese otrăvit cu țigări hipernicotinizate. Ucigașii lui știau că nicotina îi era interzisă și l-au eliminat. L-am plâns singur. M-am simțit orfan. Orfan de o minte care mă învățase să gândesc ca și cum viața însă și-ar fi un text de descifrat. Îmi aminteam ultima noastră discuție, înainte să plec. Nu poți fugi de istorie, Mircea. Poți doar să înveți să-i vorbești în limbajul ei. De atunci am rămas singur cu propriile mele gânduri. Și poate că așa trebuia să fie. Nu a trecut mult până am simțit că istoria se încolăcește în jurul nostru, strângând, sufocând, înghițindu-i pe cei mai slabi, pe cei nehotărâți. Am trăit acea perioadă cu un amestec de fascinație și groază, ca și cum cineva m-ar fi aruncat în vârtejul unei tragedii antice, fără să-mi dea voie să fug. România se aruncase în război, alături de Germania în 1941, visând la recâștigarea Basarabiei. Orașul fremăta de speranță și teamă, iar eu, prins între diplomație și amintirea mentorilor mei căzuți, mă zbăteam să înțeleg unde mă va duce această cale. Am fost trimis la Lisabona ca atașat cultural în 1941. Un exil frumos, mi-au spus unii. Dar eu știam adevărul. Era o îndepărtare forțată, o manevră prin care regimul Antonescu scăpa de prezența mea incomodă. Fusesem prea aproape de legionari, dar nu îndeajuns încât să mă revendice ca pe unul de-al lor. Eram un intelectual suspect, un om care văzuse prea mult și scrisese prea deschis.
Am plecat din țară cu senzația unui condamnat care își părăsește propria umbră. Lisabona era o capcană de frumusețe, un oraș plutitor între două lumi, între război și ocean, între Europa mistuită de conflict și promisiunea Americii. Străzile înguste, mirosul de sare și pește, luminile palide ale felinarelor, toate îmi păreau decorate pentru o piesă de teatru tragic în care nimeni nu știa cine va fi următorul personaj dispărut. Priveam războiul de la distanță, dar ecourile lui îmi bubuiau în inimă. În fiecare dimineață citeam rapoartele despre bombardamentele din București, despre morții rămași sub dărâmături, despre prăbușirea unui regim și nașterea altuia. Apoi, vestea întoarcerii armelor. 23 august 1944. Antonescu căzuse, armata română întorsese armele împotriva germanilor, iar Bucureștiul devenise scena unei alte tragedii. Știam că nu mai am unde să mă întorc. Exilul nu mai era o sarcină diplomatică, ci un destin. După Lisabona, am rătăcit prin lume ca un suflet fără patrie. Parisul, unde am rămas din 1945 până în 1947, m-a găzduit printre refugiați și umbre. Mă întâlneam cu Emil Cioran, Eugen Ionescu și Monica Lovinescu, discutând ore întregi despre soarta României și despre exilul care ne devenea a doua natură. Ne recunoșteam în tristețea din ochi, în dorul pe care îl ascundeam sub marile ironii. În 1947, la o întâlnire a românilor exilați la Paris, am întâlnit-o pe cea care urma să-mi devină a doua soție. În încăperea slab luminată, printre conversații despre România pierdută și viitorul incert, am văzut-o pe Cristinel, elegantă, discretă, cu o prezență care nu avea nevoie de cuvinte pentru a impune respect. Conversația noastră a fost inițial prudentă, dar am simțit în ea un spirit puternic, o inteligență ascuțită, un calm care contrasta cu tumultul din interiorul meu. Cristinel era diferită de orice altă persoană pe care o cunoscusem. Nu avea acea melancolie apăsătoare pe care o purtau ceilalți exilați, ci o liniște care mă atrăgea și mă îndemna să o cunosc mai bine. Am început să ne vedem mai des, iar fiecare conversație întărea convingerea că lângă ea aș putea găsi o ancoră într-o lume care părea să nu mai aibă puncte de sprijin. Ne-am căsătorit în 1950. Nu a fost o nuntă grandioasă, nici un eveniment înconjurat de fast, ci o uniune care mi oferea o stabilitate de care aveam nevoie. Câteva luni mai târziu, am primit o invitație de a preda la Universitatea din Chicago, în cadrul Divinity School. Era o oportunitate uriașă, dar și o nouă ruptură. Parisul devenise un refugiu familiar, iar plecarea către America însemna o nouă formă de exil. Cristinel nu a ezitat. M-a încurajat să accept, spunându-mi că orice loc poate deveni acasă, atâta timp cât suntem împreună. Fusesem recomandat de un grup de intelectuali europeni exilați care îmi cunoșteau lucrările. Acolo am fost primit cu un amestec de curiozitate și respect, ca un savant venit dintr-o Europă sfâșiată de conflicte. La început, am fost doar un invitat, dar în timp, studiile mele asupra mitului și simbolismului religios au câștigat recunoaștere, iar catedra mea a devenit permanentă. Scriam și căutam sensul exilului, comparându-l cu marile peregrinări ale umanității, cu rătăcirile eroilor din mitologie. Între paginile cărților mele, încercam să recompun România pierdută. Când am ajuns la Chicago era toamnă. Vântul rece al orașului ne-a întâmpinat cu o asprime, pe care nu o cunoscusem nici în București, nici în Paris. Apartamentul nostru era mic, modest, dar pentru prima oară, după mulți ani, simțeam că nu mai eram singur. Cristinel s-a adaptat repede. Era sprijinul meu constant, cel care îmi oferea un echilibru între lumea ideilor și viața de zi cu zi. La universitate, studenții mă priveau cu respect, dar ochii lor nu căutau omul, ci profesorul, expertul în istoria religiilor. Scriam neobosit
ca și cum prin fiecare pagină mi-aș fi reconstruit identitatea. The Sacred and the Profane, Yoga, Immortality and Freedom, Shamanism, au fost cărți născute dintr-o nevoie acută de a înțelege, de a explica lumii, ceea ce pentru mine devenise o dovadă clară că omul modern, indiferent de epoca în care trăiește, nu poate supraviețui fără mit. Cristinel era acolo în fiecare seară, așteptându-mă cu un ceai cald, cu o privire liniștitoare, cu o întrebare simplă despre ziua mea. Nu avea nevoie de declarații grandioase sau de promisiuni. Era acolo, prezentă, fără să ceară nimic. Până la sfârșit a fost acolo. M-a însoțit prin anii mei de glorie academică, prin recunoașterea târzie pe care exilul mi-o adusese. M-a văzut îmbătrânind, m-a văzut retrăgându-mă tot mai mult în cărțile mele, în gândurile mele, în amintirile unui București pe care nimeni altcineva nu-l mai putea înțelege. Dacă există un adevăr pe care l-am învățat alături de ea, este că iubirea nu trebuie să fie furtunoasă ca să fie adevărată. Uneori, cel mai profund sentiment este cel care există în tăcere, în acceptare, în prezența constantă a celuilalt. Cristinel a fost ultima mea legătură cu viața, cu realitatea. Și, poate în cele din urmă, singurul loc unde exilul meu s-a sfârșit cu adevărat. În America, mi-am continuat studiile despre mitul și simbolismul religios, iar scrierile mele începeau să fie recunoscute. Am conferențiat, am predat, dar nimic nu putea înlocui dorul de București, de serile de toamnă pe străzile cu castani, de mirosul de tipar proaspăt, din redacțiile, unde altădată îmi scriam articolele. Dar, poate cel mai ciudat lucru, în mijlocul acestei glorii reci, era întâlnirea cu românii. Întotdeauna au fost acolo, fie că era vorba de vechi prieteni din București, fie de tineri exilați, care mă căutau pentru un sfat, pentru o speranță. Am călătorit des la Paris și mi-amintesc seriile lungi petrecute cu Emil Cioran și Eugen Ionescu, atunci când ne reîntâlneam la conferințele europene, fiecare dintre noi purtând pe umeri propria sa formă de exil. La Chicago, mai aproape îmi fusese Ioan Petru Culianu, un discipol strălucit și neliniștit, cu care purtam discuții aprinse despre religie și putere, despre viitorul pe care el îl vedea sumbru și pe care eu refuzam să-l cred fără speranță. Uneori mă întrebam, ce ar fi fost dacă rămâneam, dacă aș fi fost acolo la București în acele zile în care istoria se rescria în sânge și trădări? Poate că aș fi fost închis, condamnat la izolare, la privarea lumii de cunoaștere, așa cum au fost Nicolae Steinhardt, Petre Țuțea, Constantin Noica și foarte mulți alții. Sau poate că aș fi fost redus la tăcere, obligat să mă închin unei ideologii străine. Așa însă, am rămas un om pe drumuri, dar un om liber. Și poate că aceasta a fost singura victorie pe care am putut-o câștiga. Anii treceau și, deși succesul mă acoperea ca o manta grea, tot mai des mă simțeam prizonier al propriului destin. Chicago mi oferise totul, catedra, prestigiul, liniștea necesară scrisului, dar nu-mi putea da ce pierdusem. Aerul Bucureștiului de altădată, plimbările pe strada Mântuleasa, mirosul ploii peste copacii din Cismigiu. În acele nopți, după ce terminam de scris, rămâneam singur cu amintirile. Și în liniștea aceea, între două lumi care nu se întâlneau niciodată, simțeam că adevărata mea casă nu mai era nicăieri. În primăvara anului 1986, sănătatea mea a început să se deterioreze. Îmi era din ce în ce mai greu să scriu, să predau, să-mi păstrez ritmul alert al minții, care fusese odată neobosită. Prietenii mă vizitau, mă încurajau, dar știam că sfârșitul era aproape. Pe 22 aprilie 1986 am închis ochii pentru ultima dată, înconjurat de cărțile mele, în apartamentul meu din Chicago. În acea clipă, simțeam că nu mai aparțin nici Americii, nici României,
ci unei lumi a ideilor care nu poate fi atinsă de moarte. În spatele meu rămâneau pagini scrise, studii, prietenii nenumărate, dar cel mai mult rămânea căutarea. O căutare care nu se sfârșea niciodată.